Am găsit o pată și am zis, nu am făcut-o eu, n-avea de la ce și mi-a spus... De soacră, de soacră! Da, am de formare profesională, îți dai seama. Ce trebuie să fac? E de la fond de ten, da? Pulverizează acolo. Așa, lasă un pic să acționeze. Uite, mai ești aici. Hai, dacă e ochiul de soacră, să fie măcar să fie până la capăt ochiul de soacră, da? Lași un pic să acționeze, dar nu foarte mult și mai ales că nu ne permite video. Și acum freci cu o cârpă, ar fi fost bine să o udăm. În prealabil dai bine și așa. Gata, o și udăm. Deci am dat pe pete. Uite, ți fac demonstrația, știi, ca să nu... Aoleu, dar nu mai e. Dar nu mai e, adică nu mai e. E dă de aproape. Și chestia faină este că în afara faptului că acesta ceprin albește extraordinar de bine, șosetele, lucrurile albe, este un produs pe bază de aspirină. Uite, aici se vede, da? Se vede cum era, da? Pix. Deci am avut Pix, fond de ten. Fiind pe bază de aspirină, merge foarte bine și la lucruri colorate, da? Cum ar fi ăsta, că este un grif foarte fain. Uite, lăsăm un pic să... Wow. Dar nu se mai vede chiar deloc. Da, avem o canapea nouă. Și vă salvează ceprinul din orice. Și cât costă, Delia? 200-300? La ce valoare 19 are? lei. Deci e și ieftin. 19 lei. Este la reducere, la 19 lei. Găsiți pe păvălianicurățenii.ro și găsiți multe deci, să vă salveze. am dovedit că e foarte bun. Clar. Nu, dar chiar a ieșit, adică nu că glumesc, nu? Da. Dar uite, a ieșit fixul.